Bună dimineața, dragilor! Bine ați venit pe canalul meu! Vorbesc încet pentru că Raian doarme. Și Adnan doarme că este ora 4 dimineață. O să-i fac aici niște lăptic lui Raian și apoi o să ne pregătim ușor, ușor să plecăm la Buzău. De ce plec atât de dimineață? Pentru că vreau ca pe drum Raian să doarmă. Nu vreau să plâng în mașină, să-mi distrag atenția de la condus. Așa că vreau să plec până în 5 ca să evit și traficul din București. Așa că hai să ne punem pe treabă, să ne pregătim și să mergem. Aș fi faină să faci... Fii atent, îți dau masca și te duci și filmezi. Așa. Ia. Și te duci și pe față și pe acolo și pe acolo. Dar du-te tu! Păi eu nu știu cum vrei tu să filmezi. Hai să dau și... Mamă, ce frumos e. Am ajuns la Buzău și l-am găsit aici pe frățiorul meu cu albinele. Doar că albinele au activitate. Haideți la albine! Și mi-e cam frică, mă, un pic. Mă, dar nu vrei să filmăm mâine ceva? Mâine ești? Mâine nu știu sigur. Aoleu, nu mai vin, că sunt multe. Ia, vino aici, uite. Aoleu. Nu. Uite, ia tu și filmează așa. Încearcă să-l mișc cât mai puțin. Bagă-te în mașină. Intră în față la șofer. Da. Bună, dragilor! Sunt aici cu Raian și o așteptăm pe bunica mea pentru că am venit cu el la medicul de familie al mamei și al tatălui meu ca să-l verifice ce puțin pe Raian, să-l asculte, să fie tot ok. Oricum și-a cam îmbunătățit starea, dar așa, just in case. Suntem la Brătilești. Da. Și haideți să vă arăt. Se vede acolo o casă, o să trecem imediat pe lângă ea. Este casa în care am copilărit eu până la 8 ani. Da. Oh, n-am mai fost aici de vreo 5-7 ani, cred. A trecut foarte mult timp de când nu am mai venit pe aici, însă mă emoționează așa și parcă mă prinde nostalgia așa când văd cât de multe lucruri s-au schimbat. Și îmi povestea Mimi acum, bunicii mele eu îi spun Mimi, îmi povestea Mimi acum despre cineva și am spus, măi Mimi, eu nu cunosc pe nimeni la Goideș, sunt câteva persoane pe care pot să le număr pe degetele de la o mână pe care le mai cunosc. Da. Și asta o să facem acum, dar bunica este, are puțină treabă, vine imediat. De fapt, cred că vine, nu știu dacă se vede, e acolo. Și o să mergem la medic imediat și apoi ne întoarcem și vedem ce mai facem. Da, cam asta este situația. Să vedem, poate ne mai plimbăm puțin pe aici, pe la Brătilești. Oficial, numele satului, că este un sat, comuna este Brăiești, satul este Brătilești, oficial, dar îi se spune Goidești. Da.
a venit și bunica mea. Am fost cu Raian la medicul de familie. Este ok. Muci și tot ce are este la nivelul ăsta, deci nu am coborât, este ok. L-am mai consultat, l-am mai verificat. În principiu e ok. Era ceva pentru tuse. Eu nu i-am dat nimic pentru tuse. I-am pus doar aerosol și i-am curățat mucii. Pentru tuse nu i-am dat nimic, deci aș putea să-i dau ceva pentru tuse. Și acum vreau să mă pregătesc să-i schimb scutecelul. Are tuse, da. Tuse e din cauza la muci, în principiu. O să-i curăț muci acum. O să-i scurez mami muci. Și după aia o să îi dau niște lăptic. Trebuie să mai așteptăm puțin că are bunica ceva treabă. Și apoi mergem. Când am intrat până în București, de fapt, a fost destul de ok. De la Buzău, când am plecat, el dormea. A dormit cam jumătate din drum și apoi s-a trezit și a făcut treburile. I-am dat să mănânce. A fost ok. Când am intrat în București, era un trafic vaine și el a început să se plictisească. M-am mai oprit, i-am mai dat ceva atenție. Cred că am șrecit un pic. I-am dat atenție, l-am pus în scaun, mai mergeam 2 km, iar începea să plângă, iar mă opream, iar îi mai dam niște atenție. Și așa a fost cam tot drumul, de când am intrat, deci am făcut o oră și jumătate din voluntari până în militari. Adică a durat ceva, dar am și trecut dintr-o parte în alta a Bucureștiului aproape. Dar bine, nu chiar în militari. Aici, în drumul taberei. Cred. Nu e nici drumul taberei. În fine, în sectorul 6. Trebuie să mă joc puțin cu șeful. Cu domnul șef. Pentru că este absolut adorabil. Vrea atenție. Vrea atenție și iubile. Da, mami, da. Acum ai zis, mami, și atenție și iubile. Da, că lăptic ți-a dat. Da, a și stat în scaun 3 ore. Adică, na. S-a plictisit și el acolo. Nu e așa, mami? Da, mami, da. Hai să ne jucăm. Hai, de vrei? Facem băiță. Am uitat ce am filmat, am uitat ce material am, așa că sper să fie suficient. Dacă nu e suficient, asta este, o să fie un vlog mai scurt sau mai lung, că nu mai știu ce am filmat. O să fie și un vlog așa mai special cu albine, pentru că fratele meu a filmat ceva despre albine, dar nu știu dacă, probabil că acel vlog cu albine deja a intrat sau urmează să intre, în funcție de cum îmi organizez eu puțin lucrurile. O să-i fac băiță domnului șef, o să ne mai jucăm puțin, iar diseară trebuie să mă duc din nou la dentalist, la dentist, să-mi scaneze dinții și cam atât. Pentru că m-am cam desumflat, aici e doar grăsime. Ce a mai rămas este doar că sunt și eu, am și eu gușă, na. Asta este ce să facem. Bun. Asta este tot pentru astăzi, iar noi ne vedem în clipul următor. Bye!